Să rămână! Ce faceți? Da. Eu fac aici tot ce mai de vară. Și pentru copii, pentru tineri, codițe în păr cu lovile Greciei. Cuțu, cum te cheamă? Cuțu, cum te El cheamă? este bombonel. Bombonel! Ce faci tu, bombonel? Ești un simpatic, ești un bombonel. Poftiți să vă urmați. Da. Nu prea am găsit. I'm gonna rock you back.